Bine ați revenit! Skincare 2.0. Astăzi vorbim despre serum, ce reprezintă el și ce beneficii aduce pielii noastre. Abia așteptam să vin la voi cu clipul acesta, a durat un pic mai mult într-adevăr, dar asta pentru că o să vă prezint serumuri pe care le-am testat cu adevărat, le-am acordat timp să văd ce rezultate aduc și ce beneficii mi-au oferit tenului, ca mai apoi să vin la voi cu o părere informată și cu o părere detaliată despre fiecare produs în parte. Înainte de toate vreau să vă zic așa, că părerea mea personală și nu doar a mea, că am mai făcut și eu un pic de research și observ în general că există tendința asta, bună de altfel, de a da cea mai mare importanță în rutina de skincare când ne referim la produse serumului. De ce? Pentru că serumurile sunt produse care conțin compuși activi, ce sunt concepuți să intre mult mai adânc în piele decât ar face o cremă hidratantă, decât ar face un toner și alte produse pe care le mai folosim în rutina noastră de skincare. De aceea, serumul are ingrediente cu moleculă foarte, foarte mică care pătrund în straturile mai adânci ale pielii noastre. Ce fac ele? Pentru că ar trebui să nu le confundați cu o cremă hidratantă sau cu un ulei hidratant. Sunt produse care acționează în interiorul pielii și tratează, îmbunătățesc anumite condiții ale pielii voastre din interior. Pe când crema sau un ulei de hidratare sau un tratament pe care îl folosiți sunt produse care acționează în mare parte la nivelul epidermei, intră în piele, dar nu atât de adânc pe cât o face un serum prin compuși cu moleculă foarte, foarte mică. De aceea, ca să faceți o diferență între ele, serumul este cel care lucrează mai mult în interior, pe când crema hidratantă și uleiul de hidratare sunt produse care acționează ca o barieră la nivelul pielii și protejează pielea, să spunem, de factorii externi și, bineînțeles, oferă un aspect plăcut la exterior. De altfel, un lucru iarăși important, serumurile, așa cum vă spuneam și la început, sunt produse cărora trebuie să le acordați puțin timp ca să vă faceți o părere și să vă dați seama dacă vă ajută cu adevărat. Pentru că, am mai spus-o și o mai spun și acum, pentru ca pielea să vă arate și să vă dea semne, trebuie să-i dați un minim 14 zile, undeva ca termen mediu 21 de zile. Abia după 21 de zile începe pielea să vă dea semne dacă produsele pe care le folosiți sunt cu adevărat bune sau nu pentru problema pe care voi vreți să o tratați, dacă există, sau pentru condiția pe care voi vreți să o îmbunătățiți. Și acum, în funcție de tipul de ten pe care voi îl aveți, veți alege care este produsul care ar trebui să vă facă bine și în funcție iarăși de tipul de ten o să alegeți și textura serumului. În general sunt produse pe bază de apă care intră foarte repede în piele și nu lasă film gras, dar dacă vorbim de tenul uscat și de tenul foarte, foarte deshidratat, serumurile sunt produse care conțin în direcția asta și ulei. Adică nu ar trebui să vă gândiți că ele toate au textură apoasă, dar în general sunt produse care intră foarte repede în piele, chiar dacă conțin și ulei. Bineînțeles că o să vă prezint în continuare produse pe care le recomand în funcție de tipul de ten, dar sunt și serumuri care se potrivesc tuturor tipurilor de ten. O să vă arăt un preferat de-al meu astăzi. În general, când mă gândesc la un serum, mă gândesc care ar fi beneficiile lui pe termen lung și cam așa ca termen general ar trebui să ofere pielii elasticitate, ar trebui să hidrateze, să ofere un aspect luminos și să nu dea efectul acela tern. De asemenea, sunt serumuri care conțin compuși ce ajută producția de colagen și aici mă refer atât la tenul nu neapărat matur, dar care se duce în direcția asta. La tenul tânăr nu avem problema asta, aș merge maxim pe hidratare dacă vreți să folosiți un serum neapărat, deși la tenul tânăr nu m-aș duce cu acest produs neapărat necesar, să spunem că este în rutina de skincare. De asemenea, sunt produse serumuri, da, care conțin vitamina C. O să vă prezint astăzi două astfel de serumuri pe care le-am testat. Serumurile cu vitamina C sunt produse care luminează tenul, îndepărtează pete pigmentare, îndepărtează pete de la acnee. Bineînțeles, nu o să le îndepărteze în totalitate sau poate, dacă nu sunt foarte proeminente, o să le îndepărteze în totalitate, dar asta în timp.
De asemenea, îndepărtează relieful de pe ten, acolo unde există probleme cu acnea și ten gras sau combinat, da, cu exces de sebum. Așa că fiecare tip de ten în parte are nevoile lui. De aceea, serumurile sunt concepute pentru fiecare tip de ten în parte. Dacă nu aveți o condiție de tratat în mod special, atunci o să am pentru voi recomandări pe care puteți să mergeți și o să vedeți că tenul vostru cu siguranță o să arate bine, mai ales dacă nu vorbim de probleme reale cu acnea sau cu relieful pe ten. Un alt aspect important la care ar trebui să fiți atente când alegeți un astfel de serum este modalitatea de aplicare. Vă rog să citiți etichetele. Odată că știu că în ultima perioadă toată lumea acordă foarte multă atenție rutinei de skincare, ceea ce este un lucru foarte, foarte bun. Toată lumea acordă atenție ingredientelor, de acord. Însă, există de multe ori, și m-am întâlnit cu situația aceasta, în care nu toată lumea e atentă și la modalitatea de aplicare, pentru că sunt compuși activi, așa cum spuneam de la început. Și e important să știți de câte ori recomandă brandul respectiv să folosiți un astfel de serum. De obicei o să vedeți că se recomandă o dată de 2 ori pe zi, dar sunt produse, de exemplu sunt serumuri care conțin retinol și atunci ar trebui să le introduceți treptat în rutina de skincare. Retinolul este un ingredient activ, foarte activ, care are și efecte adverse dacă nu este folosit cum trebuie. Asta este o discuție pentru un alt clip, dar ca și exemplu. De asemenea, dacă vorbim de vitamina C, trebuie aplicat neapărat SPF după, da? De obicei, vitamina C eu o aplic dimineața și atunci obligatoriu se aplică cremă hidratantă și cremă cu protecție solară. Dacă folosiți un serum cu acid hialuronic, este bine și este recomandat pentru că acidul hialuronic atrage umiditatea în piele și atunci ca să sigilați, să rămână acolo gradul mare de hidratare în piele, trebuie să sigilați cu o cremă hidratantă. Nu lăsați doar serumul și gata, s-a terminat cu rutina de skincare. De aceea, vedeți pe etichetă de câte ori trebuie aplicat și încercați să vă faceți research-ul necesar ca să vedeți cu ce produse ar trebui să veniți pe lângă, în așa fel încât serumul respectiv să vă ofere cele mai bune beneficii pe termen lung. În continuare o să vă arăt câteva din serumurile pe care eu vi le recomand. Am testat mai multe, dar astea sunt cele pe care vi le recomand cu foarte mare căldură și o să, la fiecare în parte o să spun și cărui tip de ten cred eu că s-ar potrivi și de ce. O să încep, nici nu știu cu care să încep, o să încep cu unul din preferatele mele pentru hidratare, pentru luminozitate și anume acesta de la Youth to the People. Mai am foarte puțin în el, la multe din ele mai am puțin pentru că pe unele le testez din iarnă și am avut timp să îmi fac o părere destul de amănunțită la fiecare în parte. Este un produs care conține peptide, acid hialuronic și spanac și kale. Cei de la Youth to the People în general au produse cu ingrediente în cantitate mare de proveniență organică, de proveniență naturală. Sunt produse care cu adevărat mie personal mi-au ajutat tenul. Nu doar serumul acesta, ci în general tot ce înseamnă produsele de la Youth to the People. Mai am un brand, Just Feel Good Beauty, o să ajung și acolo, iarăși produsele lor m-au ajutat foarte, foarte mult în ceea ce privește hidratarea. La fel, ăsta este un serum care mi-a hidratat foarte bine pielea pe timp de iarnă și pe timp de primăvară, m-a ajutat enorm, enorm și zic aici că este superfood, ajută la fermitate și la luminozitatea pielei. Așa este și mi-a oferit acel efect, acel aspect elastic al tenului de care eu nu mă puteam bucura înainte, chiar dacă aveam tenul gras și tenul gras înainte să nasc, da? Înainte să nasc aveam tenul gras, acum după ce am născut l-am mixt. Chiar dacă tenul este gras și are exces de sebum, să nu vă inducă în eroare că nu aveți nevoie de un serum care să vă ofere luminozitate sau care să hidrateze, pentru că, așa cum am mai spus-o de multe ori în trecut, tenul cu exces de sebum este de fapt un ten deshidratat care are nevoie de hidratare profundă și are nevoie de un produs care să lucreze din interior. Ăsta este unul pe care vi-l recomand, pe ăsta îl găsiți în Sephora. Apropo, sticluța pe care o am eu aici are 30 de mililitri.
E bun serumul acesta pentru toate tipurile de ten, să știți, pentru că, vă spuneam, el se concentrează mai mult pe hidratare și pe fermitate și pe aspectul elastic, așa că din punctul meu de vedere îl poate folosi orice persoană cu orice tip de ten. O să merg în continuare tot la un serum pentru toate tipurile de ten. Este tot unul din preferatele mele. Am lăsat foarte puțin în sticluța asta cât să vă arăt, să vă arăt cum se prezintă la interior. Ăsta de la Youth to the People are această pompiță pe care ați văzut-o mai devreme, iar cel de la Feel Good Beauty se numește The Good Serum, are pompița asta, cu care m-am împăcat foarte bine. Un alt lucru pe care vreau să vi-l zic despre această pompiță, ce îmi place la ea, de multe ori mi s-a întâmplat la multe serumuri să se adune produs în jurul sticluței, în jurul gâtului de la sticluță și să devină lipicios și să se adune acolo, nu știu, nu îmi place niciodată chestia asta. E făcută sticluța și pompița de așa natură încât lucrul ăsta nu se întâmplă, ceea ce e fain. By the way, dacă nu ați auzit de brandul acesta până acum, este un brand 100% românesc, produsele sunt produse în România și este un brand pe care îl susțin cu foarte, foarte mare căldură. Pe mine m-a ajutat foarte mult, nu doar serumul, din care nu mai am mai nimic, mai am foarte puțin din crema de zi și din crema de noapte. Ei au 3 produse în momentul de față pe piață, care se concentrează pe hidratare, se concentrează pe elasticitate, iarăși se concentrează pe aspectul sănătos din interior. Vă spuneam că se numește The Good Serum și a fost conceput pentru tenul sensibil. De fapt, s-a pornit de la ideea de a fi acceptat foarte bine de tenul sensibil și, bineînțeles, dacă îl acceptă bine tenul sensibil, cu siguranță celelalte tipuri de ten se vor împăca bine cu el. Conține acid hialuronic, conține vitamina E, de asemenea un complex Matrixil 3000 care are aceleași beneficii, aproximativ aceleași beneficii cu cele ale retinolului, doar că acest complex Matrixil 3000 nu are efectele adverse ale retinolului, ceea ce e un lucru foarte bun. Pe ăsta îl puteți folosi de 2 ori, dimineața și seara. Are o textură, nu e chiar foarte, foarte apos, e un pic mai dens, are culoarea aceasta lăptoasă, dar să știți că se absorbe foarte repede în piele și nu lasă absolut deloc film gras. Nu știu dacă am zis mai devreme, dar conține și acid hialuronic, ceea ce e important iarăși de precizat, că orice serum care are acid hialuronic ca să vă ofere hidratarea necesară pe termen lung și să mențină hidratarea în piele, e nevoie să fie sigilat cu o cremă, iarăși, care să hidrateze și să mențină o barieră la nivelul epidermei și de asemenea să mențină hidratarea înăuntru, așa că ce vă recomand eu este să-l folosiți împreună cu crema de la Just Feel Good Beauty, aceea de zi, este genială. Pe mine iarăși crema aceea m-a ajutat enorm. Imediat după ce am născut v-am zis că mi s-a transformat tenul și că obrajii mei sunt destul de deshidratați și nu prea s-a schimbat asta după un an jumate aproape, au cam rămas deshidratați, așa că pe mine crema aceea mă ajută enorm și o să vă las în descriere pentru că am și un cod de reducere de 10% la orice produs pe care îl comandați de pe site-ul Just Feel Good Beauty. În continuare o să vă arăt un serum foarte, foarte lejer. Este de la Apivita și se numește Aquabilicious Refreshing Hydrating Booster. Este un serum destul de apos, este tot cu pompiță. L-am folosit, eu am început să-l folosesc undeva prin decembrie anul trecut, însă din punctul meu de vedere și din punctul de vedere al obrajilor mei care erau destul de deshidratați, n-aș putea să spun că m-a ajutat pe timp de iarnă, pentru că nu am simțit că, cel puțin în zona obrajilor, mi-a adus hidratarea de care aveam nevoie. Având în vedere că cei de la Apivita zic că este un booster hidratant, din punctul meu de vedere n-aș putea să spun lucrul ăsta. Îl văd mai mult ca pe un serum pe care să-l folosească tenul mixt și tenul gras pe timp de vară. De ce? Pentru că într-adevăr hidratează. Acum de când a venit căldura și am revenit la el, pot să spun că îmi place mult mai mult pentru că nu îl simt absolut deloc sub crema hidratantă, nici pe celelalte de care vă vorbesc nu le simt, dar în același timp îmi și hidratează, simt că hidratează mai mult pentru că vremea acum s-a mai încălzit și nu simt obrajii atât de deshidratați. Bineînțeles că serumul nu-l aplicați doar pe obraj, îl aplicați și în zona T și de aceea aș spune că este potrivit pentru tenul gras și pentru tenul mixt, pentru că acolo unde există exces de sebum, serumul acesta nu o să încarce cu mai mult produs și să simțiți
că e un efect care vă deranjează pe parcursul zilei și vă oferă acea hidratare lejeră de care aveți nevoie acolo unde porii sunt dilatați și există exces de sebum. La fel are ingrediente de origine naturală în cantitate de 98%, conține extract de flori și miere și prebiotice din ce am citit și vă spuneam, pentru sezon cald îl recomand cu toată căldura tenului gras și tenului mixt. În continuare vreau să vă vorbesc despre serumurile mele preferate cu vitamina C. Sunt două și o să vă explic imediat de ce sunt două și care e diferența dintre ele. Dar hai să vă explic puțin despre vitamina C. Vreau să vă zic așa, că acum câțiva ani, când nu aveam foarte multe cunoștințe în ceea ce privește vitamina C, mi-era frică să o folosesc. Pentru că aveam proasta impresie că dacă folosesc vitamina C, cu siguranță tenul meu o să aibă pete pigmentare. Ceea ce parțial este adevărat dacă nu folosiți o cremă cu protecție solară după ce aplicați un astfel de serum sau un produs care conține vitamina C. De ce? Vitamina C este un antioxidant destul de puternic care neutralizează radicalii liberi. Ce sunt radicalii liberi? Sunt niște molecule create de poluare, chiar și stres, da? Care distrug producția de colagen. Și atunci, vitamina C neutralizează acești radicali liberi, ajută la creșterea producției de colagen din piele, ceea ce mai departe ajută la un aspect cât mai frumos, mai elastic și mai luminos. Ce mai face vitamina C este să îndepărteze petele de la acne, acolo unde este cazul, să dea un aspect luminos tenului din interior. Este acel aspect de care vă vorbesc eu, acela de sănătate din interior. Asta face vitamina C. Pentru a fi super eficientă, vitamina C trebuie să fie într-un procentaj între minim 8% și maximum 20%. Și o să vă arăt serumul meu preferat, pentru că acesta conține 20% vitamina C. Este acesta de la Timeless. Un alt lucru important, vitamina C pură în ingrediente o veți citi ca L-ascorbic acid. Este vitamina C de cea mai mare puritate, așa că este cea care va ajuta cu adevărat tenul vostru și într-o manieră cât mai rapidă, într-un termen mult mai scurt. Există și alți derivați ai vitaminei C care într-adevăr sunt buni, doar că studiile, chimiștii au ajuns la concluzia că L-ascorbic acid, să-i zic așa că nu o să zic în engleză, nu văd sensul să zic în engleză, deși îmi vine mult mai ușor să-l pronunț în engleză. Acest acid este în varianta pură și vă ajută mult mai rapid și mult mai eficient pe termen lung. Un alt lucru despre care aș vrea să știți, că am zis că vă arăt serumul imediat ce v-am povestit despre procentajul de 20%. Acest serum de la Timeless are procentaj de 20% vitamina C, de asemenea este în combinație cu acid ferulic și vitamina E. Acidul ferulic și vitamina E sunt doi compuși care împreună cu vitamina C dau cele mai bune rezultate în timp. De altfel, fiți atente la procentajul de acest L-ascorbic acid, pentru că dacă este mai mic de 8%, atunci când vă uitați la ingrediente, s-ar putea să nu prea facă nimic, sau dacă îl vedeți, dacă se spune despre un serum că este cu vitamina C și vedeți că acest acid sau derivați sunt mai în josul listei, nu prea este cu vitamina C. De altfel, ce este peste 20% s-ar putea să irite pielea și în mare parte nu face nimic în plus decât serumurile care conțin 20%. Deci, serumul ăsta pe care l-am conține 20% L-ascorbic acid împreună cu acidul ferulic și cu vitamina E. Un alt lucru la care ar trebui să fiți foarte atenți în momentul în care desfaceți un serum cu vitamina C, odată că ar trebui să fie în recipiente închise hermetic și de obicei închise la culoare. Vitamina C nu ar trebui să intre în contact cu aerul și cu lumina pentru că oxidează. De aceea, atenție la culoare, trebuie să fie incolor, lichidul respectiv trebuie să fie incolor. Dacă merge în zona de ușor gălbui, e ok, încă puteți să îl folosiți. Dacă se duce în zona de maroniu, nu mai este valabil și trebuie să-l aruncați pentru că deja a oxidat și nu face nimic tenului vostru. Eu am acest serum de undeva de prin ianuarie, nu îl folosesc chiar din ianuarie, a început să capete acea culoare
ușor gălbuie, dar încă mai poate fi folosit, nu pentru foarte mult timp, însă este serumul care m-a ajutat foarte mult împreună cu celălalt pe care urmează să vi-l arăt, pentru că le-am folosit alternându-le 2 săptămâni unul, 2 săptămâni altul și cred că, de fapt, vitamina C este cea care mie mi-a schimbat complet aspectul tenului și în ceea ce privește petele vechi de la acne. De când le folosesc pe acestea, nu știu, cumva nu că e luminos, dar este mult mai curat, efectiv este mult mai curat, nu mai am relief pe ten, mai am puncte negre, dar nu mai am senzația aceea când trec cu mâna așa în răspăr, nu simt că mai am brobonele, absolut deloc. Și asta de când folosesc serumurile cu vitamina C. Cel de-al doilea serum cu vitamina C este cel de la Kiehl's, cu siguranță l-ați mai văzut pe ăsta, se numește Powerful Strength Line Reducing Concentrate, are 12,5% vitamina C, doar că în compoziție este de fapt 10,5% sau 10% L-ascorbic acid, mai are 2 sau 2,5%, până la acești 12% este un alt derivat care se numește, stați că mi-am notat, ascorbil glucoside, în engleză sună mai bine, dar na. Așa, ce face ăsta, acest derivat, ajută la producția de colagen și de aceea l-au pus aici, pentru că, bineînțeles, împreună cu vitamina C, care și ea este hidratantă și ajută la producția de colagen, să facă tenul să fie mult mai luminos. Serumul acesta promite să reducă liniile fine, ridurile acelea fine. N-aș putea să îmi dau cu părerea aici, pentru că nu-l folosesc chiar de atât de multă vreme, de luni de zile, încât să observ aceste schimbări. Ce pot să zic în schimb despre el este că dacă acesta de la Timeless este super apos, este un lichid practic și îl văd folosit de toate tipurile de ten, pe ăsta, pentru că conține silicon în compoziție, îl văd folosit de tenul gras și de tenul mixt, în special în zona T. De ce? Pentru că ce face este să ajute la aspectul porilor, îi uniformizează și în același timp e ca un fel de pastă. Nu este o pastă, are un aspect lăptos, dar este puțin mai dens și deși este dens, din momentul în care îl aplic, intră foarte repede în piele și în momentul în care îl întind, simt că mi încălzește puțin pielea și că așa ușoare furnicături, simțiți că lucrează acolo ceva, dar imediat parcă dispare în piele și nu simt absolut nimic umed pe față. De aceea îl văd folosit foarte bine în sezonul cald și în special de tenul mixt și de tenul gras. Vă spuneam, sunt 2 serumuri cu vitamina C care pe mine m-au ajutat enorm. Ăsta conține și acid hialuronic, are 50 de ml. Ăsta, hai să vedem, ăsta de la Timeless are 30 de ml, ăsta are 50 de ml. Am impresia că cel de la Kiehl's este mai ieftin decât cel de la Timeless, după că s-a schimbat lumina, că bate soarele așa, dar mă vedeți un pic mai ciudățel. Da. În orice caz, sper că nu m-a bătut foarte tare până acum, că acum îmi dau seama, încât să deranjeze foarte tare ce ați văzut. Ce aș mai vrea să mai zic este că niciunul dintre ele nu au miros, așa că o să vă împăcați cu siguranță foarte bine cu ele. Mai am un serum pe care aș vrea să vi-l arăt neapărat și anume, este unul de la Aven, se numește Hydrans Intense. De data aceasta are un aspect de loțiune, nu neapărat de cremă. Ei îi spun serum rehidratant și este pentru pielea sensibilă și foarte deshidratată. Este un serum pe care îl recomand tenului uscat, îl recomand tenului super deshidratat, pentru că o să vedeți că dă rezultate în 4-5 zile de la aplicare, bineînțeles combinat cu o cremă hidratantă, absolut. Țineți cont că tot ceea ce vă zic aici despre serumuri trebuie să luați în calcul că se pretează doar la efectele serumului. Dar dacă veți folosi doar serum și nu aplicați înainte un toner, nu curățați bine fața, nu aplicați după o cremă care să ajute tenul să își mențină beneficiile pe care le oferă serumul în interior, cum ar fi, de exemplu, acidul hialuronic, sau dacă nu folosiți o cremă cu protecție solară peste un serum cu vitamina C, nu o să aveți rezultate bune pe termen lung, ba mai mult s-ar putea să vă iritați pielea, s-ar putea să aveți pete pigmentare, așa că țineți cont de
tipul vostru de ten, porniți de la asta, porniți de la ce nevoie aveți pentru tipul vostru de ten și ce produse puteți să combinați cu serumul respectiv în așa fel încât să aveți un rezultat bun pe mai departe. Cam astea au fost serumurile pe care am vrut să vi le arăt, care aduc anumite beneficii pielii. În schimb, mai există și un alt serum pe care îl folosesc de ani de zile, este acesta de la Paese și este un serum cu acid hialuronic care, din punctul meu de vedere, n-aș putea să spun că mi-a adus cine știe ce beneficii tenului, eu îl folosesc pe clientele mele, în trusa Pro și în machiajele pe care le realizez atunci când vreau să ofer un aspect hidratant, să gliseze foarte bine produsele pe un ten ușor deshidratat, nu cel mai deshidratat, și să îmi dea un aspect luminos fondului de ten. Ăsta este un serum pe care îl aplic în loc de primer. Asta așa, ca să vă dau și informații din casă, să zic așa. Nu îl folosesc ca tratament, ca un serum tratament pe acesta de la Paese, ci mai mult ca un primer și ca pe un serum care să-mi ajute rutina machiajului atunci când realizez un machiaj pe o clientă. Ăsta a fost clipul despre serumuri. Dacă mai aveți întrebări, vă rog să le lăsați în comentarii. Sper că a fost destul de pe larg, cu destule informații. Sper că n-am ratat nimic și în același timp îmi doresc să vă fi oferit informațiile de care voi aveți nevoie. De asemenea, clar, vă spun clar că mai sunt multe produse pe care eu încă nu le-am testat și care de altfel sunt foarte bune. Sunt convinsă că sunt informații pe care nu vi le-am zis aici, pe care fie nu le cunosc sau sunt informații cu care încă nu am intrat în contact. Dar, așa cum vă spuneam, nu sunt un profesionist, nu voi fi un profesionist în ale chimiei și ale ingredientelor. În schimb, vă vorbesc din rezultatele pe care eu le-am avut cu aceste serumuri pe pielea mea. Așa că vă mulțumesc că m-ați urmărit până aici. Sper că v-a plăcut clipul de astăzi și ne revedem cu mare drag în următorul clip, indiferent că va fi din rubrica aceasta sau nu. Vă pup! Bye!